Bună seara, dragii mei abonați! Bine ați venit pe programul meu. Eu sunt Maia, pentru cei care nu mă cunoașteți. Pare bine să vă cunosc aici pe acest canal de YouTube. Dacă nu sunteți abonați, vă puteți abona pe canalul meu de YouTube să primiți aceste notificări. Astăzi o să fac pentru dumneavoastră Zodia Pești, bonus pentru luna noiembrie, pentru că ați depășit 3000 de vizualizări, așa că o să selectez în fiecare lună extra bonus pentru zodiile care depășesc cele mai multe vizualizări. Am ales astea 3 zodii pentru că sunteți cei mai mulți la zodia Capricorn, zodia Vărsător și zodia Pești, da? Deci, în fiecare lună să fac acest bonus, dragii mei abonați. Să vedem, dragii mei abonați, cum sunteți luna noiembrie, cu bune și cu rele, așa cum v-am obișnuit. Pentru cei care nu știți, fac și etalări personale, față-față cu mine pe WhatsApp. Nu trebuie decât să-mi scrieți pe WhatsApp, iar eu o să vă răspund când pot. Cea mai mare rugăminte a mea este să nu sunați, pentru că întrerupeți etalările sau bibliotecile, cum vreți să le spuneți voi, când sunt cu aceste persoane minunate ca voi, da? Deci, doriți etalare personală, îmi puteți scrie pe WhatsApp și eu o să vă răspund. O să vă zic mai multe detalii, da? În privat. Iar pentru cei care doriți și inițiere de tarot, la fel îmi puteți scrie pe WhatsApp. Mi s-a spus că să și anunț că fac aceste inițieri pentru cei care aveți abilități, da? Vi le dezvolt, vă învăț și așa mai departe. Așadar, acum știți totul despre mine. Să vedem, dragii mei, cum sunteți în luna noiembrie, zodie de apă, zodia Pești. Să vedem ce vă așteaptă luna noiembrie. Sunteți oameni minunați cu toții. Sper să nu vă supărați, dar eu o să aleg mereu ce depășește de 3000 de vizualizări bonus, da? Haideți să vedem. Imediat vine și luna decembrie, luna cu cadouri, luna care este foarte frumoasă, da? Imediat ne apropiem, o să fac și zodiile pentru luna decembrie, să vedem, dragii mei abonați, cum o să fiți. O să fac și pentru tot anul, da? În mare, așa. O să vedem cum am timpul, că sunt cam aglomerată cu etalările, da? Deci, dragii mei abonați, ce văd la dumneavoastră aici pe destinul vostru în luna noiembrie, dragii mei Pești? Aici vă văd blocați pentru ceva din trecutul vostru, ceva vă leagă aici, dar problema care este? Pentru că aici voi sunteți în anxietate, aveți și această carte de anxietate plus această carte de furtună în viața voastră. Toate aceste, să zic, stări ale voastre le aveți decât în propria voastră imaginație. Aici vă este teamă de un trecut, aici ați suferit și aici vă faceți voi așa fricile voastre, îmi spuneți, pentru un partener, o parteneră, da? Aici v-ați blocat voi în propria voastră imaginație, da? Deci nimic nu este real din ceea ce voi vă face stres aici. Dacă ați fi un pic mai detașați, ați fi mai bine. De ce vă spun asta? Pentru că aici îmi spune că aveți cartea iubirii, dragoste. Vă văd aici foarte stresați. O să întreb aici de ce sunteți atât de stresați. Îmi spune pentru destinul vostru, pentru munca voastră și aici în casa unde stați, unde locuiți. Sau vă gândiți la o casă. Și aici vă tot faceți voi planuri, văd că sunteți stresați foarte mult pe muncă, afaceri și o persoană pe care o iubiți. Regele de cupe, da? Ceea ce înseamnă aici că din cauza asta voi sunteți stresați. Furtuna asta care vă așteaptă acum îmi spune că sunteți un pic nervoși mai mult și ar trebui aici să aveți mai mult calm. Ce face furtuna asta în viața ta? Te transformă. Tu pe unde treci, faci prăpăd, nu mai te interesează, elimini oamenii ăștia din viața ta, nu mai vrei să vorbești cu ei,
te stresează și elimini tot. Le spui adevărul în față, chiar dacă doare tot să le spui în față tot, pentru că aici te apucă pe tine această furtună și atunci tu nu te mai controlezi și aici îmi spune că tot o să pornească de la niște bani. O să pornească aici, poate să fie munca ta și aici îmi spune că tu te lupți cu tine. Deci, tu pur și simplu o să zici și în stânga și în dreapta tot ce te-a durut, toată lumea care te-a supărat, pur și simplu o să le spui în față, te vei, să zic, transforma așa și vei elimina anumite persoane din viața ta. Aici văd dragoste, iubire și aici soarele în viața ta. După ce te manifesti tu aici cum ai vrut tu, ei bine, aici ești fericit, fericită, da? În dragoste, în iubire și în familie, da? Deci, probabil că o să aveți o etapă de furtună, care aici, pur și simplu, voi eliminați persoanele astea, le spuneți adevărul în față și terminați, eu știu, să selectați persoanele astea mai rapid. Mai departe, haideți să vedem aici ce vi se întâmplă, dragii mei abonați, în cărțile țigănești. Să vedem, dragii mei abonați, ce vi se întâmplă, da? În această perioadă. Ce ți se întâmplă aici? Îmi spune că constant ți intră niște bănuți în portofel mai mult. Îmi spune aici că aveți cadouri, sunteți fericiți și primiți o sumă de bani importantă pentru care voi o să fiți foarte fericiți. Ce mai văd aici? Vă gândiți foarte mult, sunteți triști, aici vă văd singuri, văduvi. Suferiți pentru o persoană, aici îmi spune care este decedată, te gândești foarte mult la această persoană îndoliată, aici te gândești, probabil așa o să-ți vină luna asta, luna noiembrie, te gândești foarte mult. Aici vă văd înfuriați, iarăși vă văd aici furtunoși, da? Din ce cauză? Îmi spune pentru un echilibru de-al tău. Aici îmi spune că pentru munca ta, pentru banii, aici îmi spune ca și cum tu vrei să pleci undeva cu munca, vrei să te muți în altă parte, dar probabil nu poți acum. Ce mai văd aici? Poate să fie și salariul care nu-ți convine, munca asta care nu-ți convine, totul e legat de munca ta. Sau afacerea pe care o ai, nu știu, nu-ți convine nici cum funcționează. Și te gândești foarte mult cum să faci. Aici mai văd lângă tine familie, da? Dar tu din cauza la bani te cerți aici. Probabil că cineva vrea mai mult, cineva vrea mai multe cadouri sau eu știu ce discuție este de la banii ăștia. Ceea ce vă pune pe gânduri, da? În luna noiembrie. Aici văd că sunteți supărați din cauza la un copil. Ori nu faceți, n-ați putut să faceți acest copil, ori, nu știu, ați pierdut un copil, aici vă supărați, traumatizați și vreți să vă refaceți voi. Ce decizie o să luați aici? Că vă văd îndoliați pentru trecutul vostru, pentru acest copil, deci e din trecutul vostru ăsta. Aici pur și simplu poate să fie că nu ai copii și istoria un copil cu partenerul tău și puteai să-l faci de mult timp și au trecut ani și îți pare rău că nu ai făcut acel copil, sau pur și simplu aici ai probleme cu copilul, sau cealaltă variantă este aici sunteți îndoliați din cauza la copilul acesta, sau auziți voi aici ceva în prieten, nu știu, ceva care vă afectează, da? Sau poate fi nepotul aici, nepoata, nu știu. De-aia vă zic că o etalare personală este diferită. Văd aici că vreți să vă refaceți și o să vă refaceți aici. Vreți să uitați tot trecutul vostru în suferința asta care ați avut-o. Aici văd că vă echilibrați pe planul profesional bani, da? Mai departe, o să întreb aici, ia să vedem noi, că văd aici, aveți stabilitate,
În dragoste vă gândiți la o persoană pe care o iubiți, să faceți un drum, să vă întâlniți cu această persoană, probabil persoana asta este la distanță și aici plănuiți voi un drum. Iar pentru cei care stați cu această persoană în casă, plănuiți să mergeți la drum cu persoana asta. Ce mai văd în inima voastră, văd aici trebuie să luați niște decizii, ia să văd ce decizii trebuie să luați aici, în legătură cu ce? Cu destinul tău, îmi spune cu munca ta. Deci aveți treabă voi cu munca aici. Ce o să faceți aici? Îmi spune că aici aveți voi niște energii negative, suferință pe planul profesional. Probabil vreți să faceți niște cursuri, aici este legat ceva de iubitul tău. Probabil vrei aici să te muți cu iubitul tău, să lucrezi lângă iubitul tău sau să-ți găsești un alt program, nu știu, altă muncă ca să stai mai mult cu iubitul ăsta al tău sau pur și simplu vrei să faci o afacere, ceva cu iubitul tău. Ce mai văd aici? Te gândești la o moștenire de-a ta, aștepți răspunsuri sau poate să fie un împrumut, ceva. Te gândești să faci un împrumut, aștepți mesaje să te anunțe că ești perfect cu toate actele ca să iei această moștenire sau împrumut, da? Sau cineva trebuie să-ți dea banii ăștia. Ce mai văd la tine aici este că persoana pe care tu o iubești îmi spune că îți dă stabilitate și văd aici niște acte la tine. Ceva legat de partenerul ăsta al tău care tu poți să faci o afacere sau ți-am spus înainte ceva legat de muncă. Primești cadouri de la acest partener, vine în viața ta, să faceți sărbătorile împreună. Văd că cineva te manipulează în viața asta, tu cunoști persoana asta, poate să fie un fost partener, pentru că aici văd gelozie și că te urmărește. Te urmărește să vadă ce faci cu actualul iubit. Și aici văd probleme. Aici poate să fie copilul ăsta ca voi să aveți un copil și să fie tot timpul râcă, să fie tot timpul ceartă din cauza la copilul ăsta. Că nu cădeți de acord cu copilul și din cauza asta te manipulează pentru cei care aveți copil. Pentru cei care nu aveți copii, spune că un fost partener încă te urmărește și este gelos pe tine. Mare atenție cu sănătatea voastră, aici îmi spune că aveți ceva probleme cu sănătatea. Aici îmi spune că așteptați niște rezultate. Probabil aici răciți, e și iarnă, da? Și să aveți grijă mai mult de voi cu sănătatea, da? Să nu răceți. Aici îmi spune că momentan nu ai suficienți bani, dar aici o să trebuiască să împarți și te supăra că vrei mai mulți bani. Lângă tine sunt niște persoane false care îmi spune că te minte aici. Aici diavolul, care persoanele astea false mereu bagă intrigi și cu diavolul ăsta de aici mai e zodia Capricorn. Aici pentru echilibru tău, pentru steaua ta norocoasă. Probabil nu-i convine, ești de partenerul ăsta al tău și tot bagă, eu știu, cum se spune, piedici, că aici este diavolul și nu prea este bine. Oamenii ăștia te bârfesc, da? Aici este vorba de o femeie între vârste, îmi spune, care e singură, văduvă, da? Femeia asta te bârfește foarte mult și poate să fie fosta ta soacră sau, nu știu, o femeie poate să fie, nu știu, ai avut de-a face cu femeia asta. Mai departe, dragii mei abonați, să vedem ce vă așteaptă luna noiembrie. Haideți să vedem. Trebuie să strâng cărțile eu. Așa. Haideți să vedem acum ce vi se mai întâmplă. Astea sunt etalări generale. Dacă doriți etalări personale, puteți scrie pe WhatsApp. Ce vi se întâmplă, dragii mei abonați? Așa, îmi spune așa că aveți prosperitate,
Îmi spune că societatea, prietenii, familia te ajută să rezolvi ceva cu niște bani. Aici îmi spune că te ajută. Mai văd aici că sunt niște discuții din cauza banilor, neplăceri aici, conflicte în familia ta, familie, societate, prieteni. Vei trage niște concluzii pe partea sentimentală cu partenerul tău. Te văd supărat aici, tristă din trecutul tău aici, îți pare rău, aici te văd la pat. Deci, mare grijă, deci e mai bine să fii mai... Dar oricum te apucă furtuna aia și te apucă nervii aia și atunci tu trebuie să te manifesti aici și o să suferi câteva zile. Îmi spune că ai avarii în casa ta, anumite probleme cu partenerul, cu familia, cu copiii, cu toată lumea și vei trage concluzii că trebuie să le rezolvi pentru că te văd aici foarte supărat, foarte nervos și agitat. Aici îmi spune că ai rival, o femeie cu ochii verzi albaștri care tot îți spune ție piedici. Femeia asta se bagă în casa ta, se bagă peste tine, comentează, te critică și ai grijă de femeia asta cu ochii albaștri, da? Verzi. Îmi spune că femeia asta este, la unii dintre voi îmi spune că este rivala ta pe partea cu partenerul. Femeia asta te-a despărțit într-un fel sau altul. Ce mai văd aici este un bărbat cu ochii căprui, păr șaten, mai slăbuț, până în 45 de ani, care bărbatul ăsta te va ajuta. Te va sprijini, îți va da sfaturi și te ajută. Îmi spune că tu ai nevoie de sprijin și omul ăsta te ajută, te învață ce să faci pentru succesul tău, ca să fii bine și pe dragoste. Deci te salvează omul ăsta. Mai departe, surpriza ta îmi spune că ai risc de business, risc la munca ta. Ce probleme ai tu la munca asta ta? Îmi spune că te cerți. Deci, mare atenție la munca voastră, dragii mei abonați. În dragoste văd că vine dragostea la tine, ești fericit. Poate ai cunoscut persoana asta, unii dintre voi poate au cunoscut-o, alții nu. Dar o să o cunoașteți persoana asta pentru că intră pe destin această persoană să fie fericit. Bineînțeles că vrei și trebuie să vrei și tu. Că dacă stai în casă și nu ieși, nu comuni și nu vrei să cunoști pe nimeni, nu o să vină persoana asta să te ia cu forța din pat. Deci mai trebuie să faceți și voi, dragii mei abonați, un pic de efort ca să intre persoana asta în viața ta, da? Ultima carte pe surpriză îmi spune că te așteaptă un pericol de supărare. Deci aici nu o să poți să eviți pericolul ăsta de supărare, pentru că ți-am spus în energia dinainte că o să ai furtuna aia de nervi, anxietate și deprimare, da? Aici îmi spune că e tot pe succesul, tot pe munca ta, deci mare atenție la munca voastră. Aici vă enervați atât de tare încât probabil așteptați să vină sărbătorile să plecați, să vă duceți în altă parte să munciți. Poate alții nici nu mai așteptați până de sărbători, pentru că voi aici vă certați și o să trebuiască să plecați, îmi spune, pentru că din cauza la munca asta tu te ceri cu iubitul ăsta al tău sau te-ai certat deja. Da? Și aici este problema, distanța dintre voi doi poate, sau orele de muncă care nu mai poți să dai atenție la partenerul tău. Deci aici este legat de partener și muncă. Mie spune și mie comentariile voastre acolo care variantă este. Oricare ar fi ea, voi trebuie să plecați de aici de unde sunteți, ori rămâi cu iubitul ăsta al tău, pentru că lui nu-i convine munca asta ta sau ceea ce faci prin munca ta. Nu-i convine. Mai departe, tarotul, ce ne spune și tarotul, dragii mei abonați. Sau poate tu la munca unde ești, acolo, ești cu fostul tău partener și te certați și nu mai vrei să duci la munca asta pentru că este acea persoană acolo și cauți în altă parte. Ce îmi spune aici? Îmi spune că aveți probleme cu somnul, sunteți foarte nervoși, supărați, triști și agitați. Da? O să trebuiască să decizi încotro ei, în care drumul ei, pentru că în momentul ăsta de față ești congelat. As de săbii, ceea ce tu nu poți să evoluezi pentru că ești încă traumatizată. De-aia nici nu poți să dormi noaptea. Aici o să trebuiască să iei decizie. M-a luat sughițul.
Pe muncă o să fii bine, ai forță și putere să convingi lumea din jurul tău, te apreciază, știi să vorbești. Problema este că tu trebuie să-ți revii, pentru că așa cum ești acum cu as de săbii, tu nu poți să faci nimica pentru tine, pentru sufletul tău. Ce o să faci tu aici? Îmi spune că vei medita și vei fi apreciat de cei din jurul tău și cu iubitul ăsta al tău. Deci, mulți dintre voi trebuie să luați hotărârea cu munca asta voastră. Ca să poți să fii cu iubitul, trebuie să renunți la ceva la muncă, văd aici. O să trebuiască să vezi încotro ei. Deci voi trebuie să vă mutați aici, văd, cu iubitul ăsta al vostru. Deci trebuie să luați decizii în legătură cu partenerul. Poate l-ați cunoscut, sunteți în trio, trebuie să vă divorțați, poate trebuie să părăsiți un alt partener ca să fiți cu ăsta talentul aici și atunci voi trebuie să luați deciziile astea, pentru că văd aici că a sosit momentul, probabil acum de sărbători, să alegi. Secretul tău este că aici îmi spune că vei medita foarte mult, vei fi foarte matur, vei căuta informații. Ce informații vei găsi? Din întunericul ăsta al tău îmi spune că este soarele pe strada ta. Deci din întunericul ăsta aici ajungi la casa asta fericită. Deci mare atenție ce decideți, da? Pentru că voi sunteți puși aici în luna noiembrie, decembrie, poate de sărbători, să alegeți între două persoane sau o muncă, da? Care și munca asta aici poate să fie, v-am spus, fostul partener, sau că nu vă mai place la munca asta și trebuie să te duci în altă parte, sau partenerului tău nu-i place ceea ce face. Muncă o să ai aici, deci pleci dintr-o parte, deci în alta tot o să ai. Afacerile voastre, dacă eu o să mă gândesc aici la afacerile voastre, îmi spune că trebuie să ai un pic de răbdare, că se va rezolva. Aici ți se echilibrează viața, văd. Mai văd aici zodie de balanță, zodie de aer și o să ieși din labirintul ăsta în care ești acum. Mai departe, dragii mei abonați, să vedem ce vă spun îngerii la problemele astea ale voastre aici și ce sfaturi vă dă îngerii pentru luna noiembrie. Ia să văd aici. Îmi spune așa: în acest moment e nevoie de exercițiu să meditezi profund pentru binestarea ta, pentru mentalul tău și pentru sufletul tău spiritual, ca să evoluezi. Deci, cartea aceasta îmi spune că trebuie să fiți mai calmi și să meditați. Pentru mentalul tău e bine să stai puțin mai calm și să nu mai faci atâta furtună în viața ta, pentru că v-am spus că vine furtuna, nervii, stresul și agitațiile. Da? Dacă mie îmi spune tot aceleași chestii, aici îmi spune, se repetă ca și la Capricorn parcă sau la Vărsător, nu mai țin minte, îmi spune că să lași orgoliu mai puțin, să te uiți în inima ta și să ierți niște persoane și să nu mai fii atât de orgolios, să fii mai spiritual, pentru că tu de fapt ești magic, aici ai protecție divină. Și aici mândria sau orgoliu trebuie să lăsați un pic mai jos ca să puteți să fiți mai spiritual. Oricum vă va ajuta aici divinitatea și sunteți bine aici, protecția aveți divină, da? Sfatul îngerilor. Aceea spune că aveți numărul 7 și numărul 10, dacă vă ajută cu ceva. Zodie de apă și zodie de pământ. Zodiile de apă sunt pești, rac, scorpion, și zodiile de pământ sunt taurul, fecioara și capricornul. Îmi spune că nu e nevoie să fugi de probleme, nici să te ascunzi. Fredonează mereu ceea ce îți dorești, nu mai gândi negativ, vei găsi soluții să rezolvi problemele tale, vei avea un nou început onest.
Deci nu trebuie să fugi, nu trebuie să te ascunzi, nu trebuie să spui nimic. Problemele tale le vei rezolva aici, tu singurică. Aici îmi spune că vă intră dragostea, familia, armonie și copii. Pentru cei care nu aveți copii, e bine să știți că vă intră acest copil pe destin. Și vi-l doriți, bineînțeles. Îmi spune că financiar vei avea securitate, siguranță și familie. Îmi spune că vei avea pace în inima ta, în viața ta, concomitent, vei avea onoare în familia ta și tradiții. Probabil cum vine acum Crăciunul, cu tradiții, da? Vei fi fericit, fericită în casa ta, cu familia ta, cu prietenii tăi și tot ce vrei tu în viață. Deci, dragii mei abonați, aveți cărți foarte frumoase. Să vedem și îngerii ce vă spun. Îmi spune așa că persoana la care tu te-ai gândit este din altă viață. A intrat în viața ta să continuați acea iubire frumoasă. Se va împăca cu tine această persoană și vine din altă viață. Atracție între tine și această persoană. Și ultima carte îmi spune că partenerul la care te-ai gândit se împacă cu tine, e cu tine și este o relație romantică. Va veni să te curteze din nou. Deci probabil că voi aici v-ați certat și vă împăcați. Probabil că de-aia aveți voi la început furtuna aia și acele stări de criză de nervi și de supărări și anxietate. Cam atâta, dragii mei. Mai am aici, văd aici că mi-am adus aminte. Ia să vedem oracolul ce vă spune, cum o să fiți. Îmi spune să nu renunți la dorințele tale, să țintești cât mai sus, că ți se va oferi mai multe oportunități în viață și să țintești cât mai sus că meriți. A doua carte îmi spune că vei avea multă atracție, abundență, ce va veni spre tine și îți va schimba viața. Și ultima carte, în momentul ăsta de față, o săptămână, să luați o pauză de decizie. Nu vă grăbiți. De ce? Îmi spune aici că sunteți cu capul în nori, sunteți un pic, nu vedeți bine, în ceață, în furtuna aia care v-am spus înainte, în anxietatea voastră, în propria voastră, să zic așa, gândire negativă. Și îmi spune că nu ai discernământ în momentul ăsta de față, cel puțin minim o săptămână, să iei decizii importante în viața ta. Mai bine taci, pentru că oricum te apucă nervia, oricum o să ai nervii ăștia. Mai bine vă abțineți, să nu mai vă certați, să vă aduceți aminte de mine și să le lăsați un pic orgoliu mai jos, cum a spus și în cartea asta lantă, și să le luați un pic mai încet. Deci, dragii mei abonați, voi meritați mai mult, o să fiți bine, doar că sunt anumite momente din viața voastră care trebuie să vă temperați, da? Vă mulțumesc tuturor pentru atenția voastră. Dacă doriți etalări personale, puteți scrie pe WhatsApp, iar eu o să vă răspund când pot. Sunteți minunați cu toții și abia aștept să fac etalarea pentru luna decembrie. Să vedem, dragii mei abonați, cum suntem. V-am pupat, numai bine, aștept să-mi scrieți comentarii, să-mi spuneți și mie ce vi s-a întâmplat în viața voastră și să văd și eu cu cine m-am conectat eu din aceste persoane, 3000 și ceva am văzut acolo de persoane, da? Aștept să-mi scrieți comentarii. La revedere!